Salut, fetelor! Eu mă numesc Katia și o să fac un video despre jurnalul meu nou, Monster High, și despre așa o păpușă, da, deci, Gothing Angels. Ea nu este originală, pur și simplu mie mi-a trimis și am acceptat să mi-o trimit. Da, uite, așa arată și despre ea tot astăzi vom vorbi. Deci, vom începe de la al nostru jurnal. Eu aproape l-am deschis, pur și simplu cutia nu era chiar în bună formă. Deci era în bună formă, dar pur și simplu eu l-am deschis. Da? Deci voi spune câteva despre cutie. Aici este ghepul Monster High, deci Monster High. Aici scrie ceva pe altă limbă, deci aici cântă. Da, deci este sunetul și aici mai cântă cântecul Monster High. Da, și deci aici câteva mai scrie ceva, ce eu nu înțeleg, da, deci aici, întoarcem cutie, da, și aici tot scrie Monster High, cine nu vede, și în câteva scrie despre acest jurnal. Deci eu deja v-am spus că l-am deschis. Cutiul ăsta. Deci când eu l-am deschis pe el, uite, am găsit așa o instrucție. Da, deci despre el, despre aceste apsibilduri, da, deci unde să le încleiem. Și aici așa o mare instrucție, da, deci și uite așa, și pentru baterii, că trebuie de schimb. Deci, și așa arată el și haideți să începem să deschidem. Deci, voi deschide asta doar din spate, deoarece din spate va fi mai comod. Deci, pentru aceasta eu voi începe să deschid. Așa. Și voi scoate pe această parte ca să fie așa mai ușor. Așa, primul l-am scos. Deci, aici trebuie să tai. Așa. Și iată cheița noastră, unde noi intrăm în acest jurnal. Deci, cheița trebuie să fie mereu la mine, că nimeni nu se poate să-l deschidă. Deci așa. Deci, așa arată cheița. Haideți să deschidem și partea aceasta. De cum să deschidem tot jurnalul. Așa. Și asta parte tot o scoatem. Și această, deci, așa un fel de stilou Monster High. De așa. Și acele apsibilduri, dar nu în urmă le vom deschide cum să deschidem cel mai important, jurnalul. Deci aici tot trebuie să deschidem. El aici se ține pe așa o chestie, deci asta. O, așa, deci aici jos. Așa. Și partea aceasta. Deci partea aceasta trebuie să o deschid. Uite așa. Haide.
O. Și iată jurnalul nostru. Că și-l vom deschide. Și absibildurile acestea. Le vom deschide. E așa câte una. Deci, prima arată așa. A doua arată așa. A treia arată așa. Și a patra. Deci sunt 4 așa foi cu absibilduri. Și cel mai interesant moment, să deschidem acest jurnal. Da. Haideți să îl deschidem. Deci, iarăși sună, dar nu așa. Deci, l-am deschis. În primul rând, aici este așa o oglindă. Da. Așa. Deci, aici scrie ceva, așa, despre Abby, despre Holt Height și despre Abby. Aici, da, deci ceva despre mine trebuie să scriu, da, aici. Aici este despre Cloud Jackson și despre Spectra. Aici tot pagină, ceva pagină. Aici tot, deci scrie ceva. Și aici tot. Deci. Și aici este jurnalul meu. Da, pe care eu acum și-l voi deschide. Ce sunt două butoane, nu înțeleg pentru ce. Și deci cheia o vom băga, uite aici, mi se pare. Da, deci așa aici mi se pare cu un glas de pisică. Deci. Așa arată jurnalul în care eu în el trebuie să scriu despre mine, deci numele meu. Și sunt pagini, da, deci trebuie să scriu aici despre mine. Adică nu este neapărat, dar scriu, va fi jurnalul meu și eu voi scrie despre el aici. Da. Și plus la asta absibildurile tot pot să le înclei la mine în jurnal personal. Deci și acest stilo, cum s-ar spune, tot îl pun aici. Încă la și nu încape, uite așa. Și, deci, uite așa, îl închid. Uite așa el arată și iar îl vom deschide și vom uita aici. Deci, ce țipă cineva, deci, este foarte interesant, foarte mă plăcut, da? Deci, și îl închidem, uite așa el arată, deci, mi-a rămas aici această cheiță. Da, cu jurnalul am terminat și haideți să o vedem pe această fetiță. Da, care am spus eu că o să arăt în video. Deci, așa este cutia ei. Așa, în formă de, cum se numește, sicriu, da? Uite așa el arată și haideți să o deschidem pe ea, fiindcă văd că tot aici are niște clapeni, mă uit că, da? Și ce văd că are în urmă niște, așa, niște chestii, da, pe care ține talia. Bine, și haideți noi să o deschidem. Încă nu vreau să rup cutia, ca pe eu înapoi să o pun, fiindcă ea singur nu poate să te... Da, deci și la pantofi nu știu ce mai are. Stați că i-a căzut pantofii. Da, așa o păpușă. Și eu scoate pantofii. Ok, nu-i vă rog, dacă ceva, o voi pune acolo. Da, să nu... Pantofii așa arată. Și eu vă încălț.
Da, și părul este aici la talia. Ce mai este o rezină? Un elastic, mai bine spus. Uite așa, o păpușă, da, deci. Și chiar nu mă supăr dacă iasă și în colecția mea, deoarece este și o păpușă și eu cred că fiecare păpuș trebuie iubită, da? Deci n-are importat cum ea este, fiindcă așa i-a dat cineva. Uite așa, o păpușă, un păr foarte lung, nu îl voi pe Bogdana, deoarece el își va pierde această strălucire și această, spunem așa, nici nu avea și chiar moale. Așa este costumul ei, pantofii, nu, da. Și eu vă pun înapoi în acest scriu, pentru că ea singură nu poate să stea, da, și uite așa, uite pe ea, deci așa ea, așa, și jurnalul meu personal. Aceasta a fost tot, dați un like, abonați la canalul meu, pa, pa!